Salut! Am revenit cu un nou test cu pompa de apă de 1 kW. Să facem un test mai puțin mai amănunțit, să le măsurăm pe toate. Da? Să-l ducem până am pus motorul, să-l ducem până în 3000 de ture, să vedem ce voltaj și ce amperaj. Amperaj, da, o să vedem ce, dacă o să ducă motorul, o să conecteze o sursă mai mare, adică de fapt lămpile halogen, dar înfrânarea va fi destul de mare și atunci nu o să poată motorul. Dar măcar în gol să ne facem o idee ce și cum. Da? Ok, pornim aparatul de măsură. Deci avem cele trei fire, da? Ok. O să punem încă o dată. Avem, să vedem câți ohmi avem pe fiecare. Deci pe cele două negre avem 12, 13 ohmi. Da? Sper că se vede așa. Negru și roșu. Avem 17,3, 17,2 ohmi. Acum luăm pe celălalt și îl punem aici. Aici avem 4,6 ohmi. Dar asta este cel mai puțin. Deci o să folosesc prima dată să măsurăm pe cel care are cel mai mulți ohmi, cum am făcut și primul test, da? Roșu și negru, negrul acesta, care are 17,3 ohmi, 4, da? Ok, o să pun aparatul așa, se vede, și să-i dăm drumul la motor. La 2000 de ture avem 236 de volți cu 34 de herți. 34,7. La 3000 de ture, da, avem 342 de volți cu 50 de herți. Da, pe bobina aceea. Haideți să schimbăm bobina, să vedem. Aici avem 187 de volți cu 50 de herți. Dacă mutăm invers,286 de volți cu 50 de herți. Asta fără sarcină. Da? Mai punem o dată pe bobina aceasta, cea mai mare. Adică mi se pare și mie, mi se pare destul de mult 300 și de volți cu 50 de herți. Să nu se atingă. Ture și avem 346 de volți. 50 de hertz, fără sarcină.
Haideți să punem o sarcină. Voi pune mai întâi becul de 100 de wați. Să vedem până în câte ture. Deja scoate 220, o să-l ducem până la 240 de volți ca să nu-l ardem. Pentru că așa sunt sigur că o să ducă motorul 100 de wați, nu mai mult. Stați să iau și telefonul, să vedem cât consumă motorul. Cu 100 de wați. Priză generator. Ok. Deci avem 0, îi dăm drumul. La 2136 de ture avem deja 234 de volți și un consum pe motor de 189 de wați, 188. Haideți să punem și pe cealaltă. Am zis pe negru cu negru, stați să măsurăm să vedem câți ohmi pe cealaltă de cu ohmi mai mulți. Nu știu ce am făcut pe aici. Deci am pus pe ăla, pe asta. Avem 3,5, deci nu pe asta, deci luăm negru cu negru, am spus, ar fi 12 ohmi. Am pus tot pe roșu, stați că l-am legat în scurt. Negru cu negru am spus, că pe roșu am pus, ia asta să mai măsurăm o dată, da, 12. Și punem becul, îl dăm pe ăsta deoparte. Și aparatul de măsură. Da, să-l mut cumva. Sper că e în cadru. Și haide să-i dăm drumul. Da. Aici avem 2500 de ture și avem 234 de volți cu 42 de herți. Pe cealaltă bobină care era cu 12 herți sau cât era, față de cealaltă de 17, cât era. Deci am crescut turația față de 2000, e 2500 să ajung la același voltaj. Și dacă am muta negru celălalt, care era cel mai puțin, care probabil...
saturație maximă, o să aprinde foarte puțin becul. Deci avem, iar le legăm, roșu. Dați așa, să măsurăm din nou, că nu știu care este. Deci roșu cu asta avea cel mai puțin, are 4,3 ohmi. Deci luăm becul și îl punem aici. Da, îl dăm pe acesta de o parte să nu facă scot pe aici. Punem din nou aparatul de măsură. Și dăm drumul. Sute 2000 de ture, 2500, 3000 de ture, 3000 de ture, avem 184, 185 de volți cu 50 de herți. Și un consum pe motor de 210 watts. 208 W față de celălalt care era 188, pe celălalt n-am măsurat. Da, deci asta e bobina, probabil secundarul, care la 3000 de ture cu 100 de W becul ajunge 184. Haideți să punem și grupa de becuri. Să vedem ce spune. Îl dăm pe acesta de o parte. Luăm grupa de becuri. Da. O să o punem aici. Ok. Și o să punem bobina care scoltea cel mai mare voltaj. Dar să vedem cum o prind eu aici. Să o pun așa. Punem decât o grupă de becuri momentan. Asta se dau și celălalt aparat de măsură. Îl dăm pe amperaj. Ok. Îl punem aici. Punem și aparatul de măsură. Sper că nu atinge pe nicăieri. Da. Și haideți să-i dăm drumul. Să vedem la grupa de aproximativ 500 de wați ce zice. Sute 2000 de ture, 2000 atât poate motorul. Deci 2343 de ture și avem 217 volți, 38 de herți și 2,44 amperi. Și un consum pe motor de 674 de W. 700 fluctuează. Da. Deci atât poate motorul, 2300. Deci trebuie acționat cu ceva care să poată duce generatorul. 253 amperi. Deci ar veni 253
pe 16 volți ori 2,53. Deci generatorul scoate acum 546 de watts și consumul pe motor s-a dus în 720 de watts. Da, 100, aproape de 200 de watts diferența între unul și celălalt. Da. S-a încălzit puțin asta. Asta nu are nicio treabă. Aș pune și grupa cealaltă de becuri. Bine, o să scadă turația, dar să vedem la cât voltaj scade și ce amperaj. Haideți să pun așa. Asta să văd cum le leg pe aici. Am pus și cealaltă, deci sunt ambele grupe de becuri acum puse. Și haideți să vedem ce o să se mărească consumul pe motor. Clar, o să scadă voltajul la acesta, scade și durația. Deci avem 0 acum. Haideți să vedem ce spune. ...2090 de ture, e maximum, nu se duce mai mult. Și avem 158 de volți cu 34 de herți și deja s-a dus în 900 de watts consumul. Și avem 3,5 amperi. Da, o să-l opresc să nu arde motorul. Deci 955 de watts consum și avem 156 de volți cu 3,5 amperi. Deci e clar că generatorul duce 1 kW fără niciun fel de problemă, dar trebuie acționat cu un motor adecvat, adică cel mai bine. Vreți să vă faceți un generator acasă, vă luați un motor pe benzină, care am văzut la 7 cai sau 9 cai, ceva de genul, 300 și ceva de lei, și cred că îl duce fără niciun fel de problemă un kilowatt. Pe parcurs o să încerc să iau și un motor termic. O să vreau să fac un generator din ăla de hidrogen. Să vedem, poate există posibilitatea de a alimenta cu cumva din generator, să alimentez în generatorul de hidrogen, să hidrogenul să-l dau în motorul termic și poate rămâne un surplus. Dar asta pe parcurs. Am vrut doar să vă arăt că ați spus să-l duc la 3000 de ture, să vedem ce și cum. Deci în gol duce peste 300 de volți fără niciun fel de problemă. 50 de herți. Deci practic ar duce 1 kW, sunt sigur, dacă ar fi învârtit la 3000 de ture. Da? Dacă ai pune 1 kW, lejer duce 1 kW și fără să se încălzească. Deci acesta chiar nu s-a încălzit absolut deloc. Da, acesta s-a încălzit pentru că... Mulțumesc, aștept mesajele dumneavoastră dacă vreți să mai testez cumva. Eu mă gândesc la tot felul de artificii, dar le luăm pe rând. O zi bună vă doresc!